În această dimineață, din nou, Dumnezeu dorește să ne binecuvinteze inimile noastre și în mod deosebit, când Dumnezeu vrea să binecuvinteze, El dorește să ne vorbească. Și de aceea, fiecare dintre noi să ne rugăm ca acest cuvânt al Scripturii să găsească un loc bun în inima noastră, un loc în care să aducă rod și în felul acesta să ne bucurăm pe deplin de Scripturii. Amin. Cuvântul Domnului din această epistolă către Efeseni, capitolul 5, începe cu acest verset, versetul 1, urmați dar pilda lui Dumnezeu, ca niște copii prea iubiți. Suntem chemați fiecare dintre noi să nu ne asemănăm cu lucrurile și în mod deosebit cu oameni care îi vedem în jurul nostru. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că suntem chemați să-L avem pildă pe însuși Dumnezeu. Și cu toții știm că ceea ce îl reprezintă pe Dumnezeu în mod deosebit este sfințenia. Ca să ai înaintea ta această imagine a tronului de har, deschide Isaia capitolul 6. Spune cuvântul Domnului că acest proroc al Vechiului Testament a avut ocazia să vadă lucruri pe care omul nu le poate vedea cu ochii de carne. În anul morții împăratului Ozia, omul acesta îl vede pe Dumnezeu, așa cum este, domnind pe tron, și spune Biblia că în jurul tronului se strigă fără încetare, Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul. Și se spune în felul acesta, pentru că în limba ebraică nu este acest cuvânt mai sfânt sau cel mai sfânt, ci există doar cuvântul Sfânt. Și este așa de sfânt încât, spune cuvântul lui Dumnezeu, toți care se uită și văd slava lui Dumnezeu, continuă să se minuneze și în același timp să se înspăimânte că Dumnezeu este atât de sfânt și ne primește pe noi, oameni, cu neputințe, muritori, în prezența Lui. De aceea cuvântul Domnului când ne cheamă să luăm pildă pe Dumnezeu, ne cheamă să fim părtași sfințeniei Lui. Spunea un om al lui Dumnezeu pe care Dumnezeu l-a folosit prin anii 1900, a fost o vreme și contemporan cu noi, Leonard Ravenhill. Omul acesta spunea că marea problemă a bisericii din zilele noastre, din ziua de azi, este că biserica începe să caute fericirea și nu sfințenia. Și aici începem să ne împotmolim, să nu mai fim biruitori, să nu mai fim așa cum Dumnezeu a hotărât în planul Său pentru noi și în mod deosebit să nu ne mai înțelegem rostul. Vedeți, când lucrurile nu sunt puse fiecare la locul lor, nu se mai potrivesc. La fel, când în viața noastră prioritate nu mai este sfințenia lui Dumnezeu, să știți că nu mai găsim potrivit pentru noi nici rugăciune, nici post, nici smerenie, nu mai găsim nici lepădarea de sine ca o prioritate. Pentru că, vedeți, sfințenia le găsește toate aceste lucruri importante și puse la locul lor. De aceea este important în această zi, spunea Apostolul Pavel, să urmăm pilda pe care ne-o dă însuși Dumnezeu. Și ca să înțelegem bine care sunt lucrurile pe care noi trebuie să ne înfăptuim, vedeți, spune Biblia, trăiți în dragoste, după cum și Hristos ne-a iubit, și dovada că Hristos ne-a iubit a fost prin faptul că s-a dat pe sine pentru noi, ca un prinos și ca un jertfă de bun miros, auziți, înaintea cui? Înaintea lui Dumnezeu. Că tare mulți vor să iubească, dar în condițiile lor. Și Biblia ne dă exemplu pe Iisus, care ne-a iubit și spune Biblia, așa ne-a iubit încât a fost apreciat și primită jertfa de însuși Dumnezeu. Când noi dăm dovadă de iubire, să știți, noi trebuie să iubim în condițiile lui Dumnezeu, nu în condițiile noastre. Mai mult continua
apostolul să ne spună curvia sau orice fel de necurăție sau lăcomia de avere, nici să nu fie pomenite între voi, așa cum se cuvine unor sfinți. Să nu se audă cuvinte porcoase, nici vorbe nechibzuite, neînțelepte, nici glume proaste, care nu sunt cuvincioase, ci mai degrabă cuvinte de mulțumire. Că știți bine că niciun curvar, niciun stricat, niciun lacom de avere, care este un închinător la idoli, n-are parte de moștenire în împărăția lui Hristos și a lui Dumnezeu. Nimeni să nu vă înșele cu vorbe deșarte, căci din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste oamenii neascultării. Să nu vă întovărășiți dar deloc cu ei. Și aici, vedeți, cuvântul lui Dumnezeu de la versetul 3 la versetul 7 începe să ne spună lucruri care noi nu trebuie să le avem, lucruri la care noi trebuie să le spunem nu. Și în mod deosebit în partea aceasta, până la versetul 7, cuvântul Domnului ne spune să spunem nu unor relații toxice, lucruri care ne pot îmbolnăvi. De asemenea, vedeți, fiecare dintre noi putem observa la lucruri pe care poate am ajuns la un moment dat să le lăsăm, venind la Hristos, lucruri care sunt amintite în versetul 3, curvia sau orice fel de necurăție, lăcomia de avere, spune cuvântul Domnului, să nu mai fie pomenite între noi, nici măcar amintite, nici măcar vorbit, așa cum se cuvine, auziți, unor, asta e chemarea. Dumnezeu ne-a chemat să trăim puși deoparte pentru El. De aceea în această zi fiecare dintre noi suntem chemați să spunem nu relațiilor toxice, atât cu păcatul, atât cu unele lucruri, dar de asemenea cu oameni care sunt, dragii mei, încă legați de lucrurile acestea. Întreb în această zi, ce anturaj avem în jurul nostru? Este foarte important, vedeți, noi avem acest proverb care îl folosim între noi, spune cu cine însoțești, ca să spun cine ești. Apostolul Pavel ne amintea acest lucru, 1 Corinteni, capitolul 15, binecunoscute versete 34, 33 și 34, nu vă înșelați, tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Veniți-vă în fire cum se cuvine și nu păcătuiți, că sunt între voi unii care nu cunosc pe Dumnezeu spre rușinea voastră, dar care era tovărășia rea a celor din Corint? Pentru că au tolerat în grupul bisericii, au tolerat în jurul lor oameni care au venit cu învățătura aceasta, nu există înviere. Ce folos, spune Apostolul Pavel, dacă nu există înviere, în zadară-i propovăduirea noastră, în zadară-i și pocăința noastră, și dacă numai pentru lumea aceasta ne-am pus încrederea în Hristos, suntem cum? Nenorociți dintre oameni. Vedeți cât de important este să spui nu unor relații toxice. Spunea David în Psalmul 16 de la versetul 1, păzește-mă, Dumnezeule, căci în tine mă încred. Eu zic Domnului, tu ești Domnul meu, tu ești singura mea fericire. Și de ce spune el să-l părăsească? Versetul 3, sfinții care sunt în țară, oamenii evlavioși, sunt toată plăcerea mea. Idolii se mulțesc, oamenii aleargă după Dumnezei străini, dar eu n-aduc jertfe lor de sânge și nu pun numele lor. Unde? Pe buzele mele. De aceea spunea David, păzește-mă, Dumnezeule. De ce? Pentru că se mulțesc idolii și oamenii ce fac? Aleargă la ei. Dorința lui era aceasta, sfinții care sunt în țară, oameni evlavioși, oameni cu frică de Dumnezeu, sunt toată plăcerea mea. Întreb în această zi, fericirea noastră este Domnul? Căutăm prietenia oamenilor care vor sfințenia, oamenilor care vor să umble în frica de Domnul? Ne sunt aceștia toată plăcerea noastră?
Vedeți, este foarte important să ne vedem, suntem puși deoparte pentru Domnul. Suntem gata să spunem nu unor lucruri toxice care ne pot afecta credința, care pot să strice umblarea cu Domnul? Ce spunea Cartea Proverbelor, capitolul 22, citim de la versetul 24, nu te împrieteni cu omul mânios și nu te însoți cu omul iute la mânie, ca nu cumva să te deprinzi cu cărările lui și să-ți ajungă o cursă pentru suflet. Nu fi printre cei ce pun chezășii, printre cei ce dau zăloc pentru datorii, căci dacă n-ai cu ce să plătești, pentru ce ai voi să ți se ia patul de sub tine? Vedeți, spune cuvântul Domnului, nu te împrieteni cu oameni care, în primul rând, sunt mânioși, oameni care își dau drumul, da, la fire, oameni iuți la mânie. Spune Biblia, nu te însoți cu ei. De ce? Ca să nu te deprinzi cu apucăturile lor. Și lucruri care le vezi la ei și într-o zi le osândești, după aceea ajungi să le tolerezi și apoi le bagi în casă. Și nu știi de unde le ai. E de la prieteniile pe care le tolerezi, de la lucrurile pe care le ai. Mai mult spune Biblia, nu te însoți cu cei care umblă cu cămătării, cu cei care au zăloc. De ce? Că vei ajunge și tu să nu ai nimic pe lângă tine. Oameni care n-au niciun Dumnezeu când este vorba de economie și de bani. De ce sunt importante relațiile? Pentru că ori te duc în prezența lui Dumnezeu, ori te scot din prezența lui Dumnezeu. Luca capitolul 5 spune Biblia că 4 oameni au adus un om neputincios, slăbănoc, care nu putea umbla pe picioarele lui. L-au adus cu credința că dacă îl vor pune înaintea lui Iisus, omul acela va fi vindecat. Știți ce vedem în această imagine? Că la un moment dat poate și boala să te ajungă. La un moment dat omul acesta spune că era legat și de păcat. Ce important a fost că a avut 4 prieteni care l-au dus în locul potrivit, l-au dus în prezența lui Dumnezeu. Știți că Iisus nu s-a uitat la credința acelui om, ci s-a uitat la credința cui? Acelor prieteni. Și a spus, omule, păcatele sunt iertate, dar s-a uitat la 4 oameni care au îndrăznit să spargă un acoperiș, să spargă un tavan. Și a spus, prieteni, omule, păcatele sunt iertate. Și mai mult, ca să știți că Fiul omului are putere să ierte păcatele, ție îți poruncesc, ridică spatul, între prietenii pe care i-ai, te duc în prezența lui Iisus sau te scot din prezența lui Iisus? Te duc la rugăciune sau te scot de la rugăciune? Te îndreaptă spre sfințenie sau te îndreaptă spre câștig? Și vorbesc despre un câștig firesc. De ce este important să ne găsim plăcerea în Sfinții Domnului? Pentru că toate obiceiurile, să știți, ne vor fi întărite sau ne vor fi schimbate. Psalmul 1, unul dintre cei mai cunoscuți psalmi a Sfintei Scripturi, ne vorbește astfel, ferice de omul care nu se duce, auziți, fericit este omul care nu se duce la sfatul celor răi, că și cei răi au sfaturile lor, nu se oprește pe calea celor păcătoși, nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se veșteșesc. Și partea frumoasă, de asemenea, tot ce începe, duce. Așa e cu omul fericit. Începe, sfârșește, rodește, este sădit lângă ape, are prezența Duhului Sfânt în inima lui, este bucuros de cuvântul Domnului, fuge, da, de prietenia, tovărășia oamenilor răi, a sfaturilor batjocoritoare. Dar o zice, spune versetul 4 în jos, nu tot așa este cu cei răi. Ei sunt ca pleava pe care o spulberă vântul. De aceea cei răi nu pot ține capul sus în ziua judecății, nici păcătoși în adunarea celor, nici păcătoși nu suportă și nu tolerează anturajul celor neprihăniți. Și acum întreb, dacă în inima noastră, și aici ne cercetăm fiecare,
Mai mult ne place, dragii mei, un anturaj a celor care sunt batjocoritori. Să știți că în adunare ne va deranja totul. Totul ne va deranja, mai devreme sau mai târziu. Dar omul care este fericit este omul care renunță la relațiile care sunt toxice. Și aici trebuie să spui nu. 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 Ajunge că în trecut ați făcut voia cui? A neamurilor. Ajunge. Ați făcut de altfel voia altora, spunea Apostolul Petru, 1 Petru 4:3. Ajunge, ați făcut, ați umblat în chefuri, în beții, fapte de rușine, dar ați făcut voia altora. E tot timpul primul pahar vine de la altul, ia și tu, fii bărbat. Primul fum vine de alții, ia și tu, vezi cum îi. Păcatul se învață. Adam era lângă Eva, Eva i-a dat și lui Adam să mănânce. Împreună au căzut pradă acelei ispite. În această zi fiecare dintre noi ne cercetăm cum ne sunt relațiile. Dacă mai avem lucruri, dragii mei, care nu ne fac bine, toxice, frați și surori, ajunge. Dacă nu ne place tovărășia oamenilor neprihăniți, să știți că nu ne va plăcea mai devreme sau mai târziu nici tovărășia și umblarea cu Domnul. Și acum poate unii dintre dumneavoastră veți spune, măi, dar nu avem în oraș atâția oameni neprihăniți. Da, orașul acesta are 30.000 aproximativ în cifre de oameni, noi suntem mult mai puțini sau sunt mult mai puțini și alții care caută cu adevărat pe Domnul. Auziți ce spune cuvântul Domnului, Geneza, capitolul 6? Când au început oamenii să se mulțească pe fața pământului, li s-au născut fete. Și Fiul Dumnezeu a văzut că fetele oamenilor erau frumoase și din toate și-au luat de neveste pe acelea pe care le-au ales. Atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne pururea în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă, totuși zilele lui vor fi de 120 de ani. Erau și atunci uriași pe pământ, în vremuri de acelea, chiar și după ce s-au împreunat Fiul Dumnezeu cu fetele oamenilor și le-au născut ele copii, aceștia erau viteji care au fost în vechime, oameni cu nume. Domnul a văzut, versetul 5, că răutatea omului era mare pe pământ și că toate întocmirile gândurilor din inima lui erau îndreptate în fiecare zi numai înspre rău. Până aici înțelegem că tot ceea ce se întâmpla pe pământ era îndreptat numai înspre rău și era îndreptat înspre judecata pe care Dumnezeu a pregătit-o. Versetul 6, i-a apărut rău Domnului, că a făcut pe om pe pământ și s-a mâhnit în inima lui și Domnul a zis, am să șterg de pe fața pământului pe omul pe care l-am făcut, de la om până la vite, până la tărătoare și până la păsările cerului, căci îmi pare rău ce am făcut. Dar Biblia nu se oprește aici. Versetul 8, dar Noe a căpătat milă înaintea Domnului. Iată care sunt urmașii lui Noe. Noe era un om neprihănit și fără pată între cei din vremea lui. Noe umbla cu Dumnezeu. Noe a născut 3 fii, Sem, Ham și Iafet. Pământul era stricat înaintea lui Dumnezeu. Pământul era plin de sârnicie, adică de violență. Și întreb în acea mulțime de oameni decăzuți, spiritual, moral, un om, ascultați, a căpătat milă. Unul și-a salvat viața lui și a familiei lui. Pentru că este important în primul rând cu cine umbli în fiecare zi și pornind de aici de la umblarea spirituală, duhovnicească, umblăm cu Domnul. Noe umbla cu Dumnezeu, a căpătat milă. Și poate te gândești, nu-s mulți, că am fost întrebat și Iisus, mulți pe calea asta. Ce a spus Iisus? Anevoiți-vă să intrați. Cine vrea să intre în împărăție să dea năvala. Problema, frați și surori, nu s-a pus niciodată cât de mulți sau puțini, ci problema e la cine te raportezi corect. Noe se raporta în relația lui doar la Dumnezeu. Și a tăiat relațiile din afară. Toți râdeau de Noe. Noe, tu faci corabie și nu plouat pe pământ. Nu au văzut oamenii ce înseamnă ploaie. Și Noe făcea corabie. Nu asta minune. Și pentru alții nebunie. Ei, dar nebunia asta într-o zi i-a salvat viața. Da, e nebunia asta să nu trăiești după cum zice lumea. Dar asta te va face să capezi milă. Renunță la cei toxic.
Și cu siguranță nu i-a fost ușor în vremea lui să zidească, să construiască o corabie, el, familia lui, să râdă alții de copiii lui, să râdă alții de nurorile lui, să râdă alții de soția lui. A fost ușor? Cu siguranță nu a fost ușor, dar când Dumnezeu a închis ușa corabiei, o, ce strigăt erau afară, ce plâns, ce zbatere. Întreb în această zi, vrem și noi de partea celor mulți? În această zi Domnul să ne binecuvinteze inima, da, cu oameni care au probleme în mod deosebit cu sfințenia, au în același timp probleme cu firea lor, nu-i stăpânită, firea lor nu-i răstignită, oameni mânioși, furioși, oameni lacomi, oameni care trăiesc pentru pofte. Biblia ne spune cu astfel de oameni să nu vă întovărășiți, dar deloc cu ei, deloc. Pentru că relația pe care o ai, să știi, mai devreme sau mai târziu, va cântări mult. Spune cuvântul Domnului despre Iuda, unul dintre ucenicii Domnului Iisus, dintre cei 12, că avea o relație destul de bună cu preoții ce mai de seamă, că a negociat vânzarea lui Iisus. Dacă nu aveau încredere în el, credeți că negocia cu el? Cu siguranță nu. Dar deja era un om de încredere pentru ei. Era un agent al lor. Domnul să ne binecuvinteze în această zi. Da, și la partea relațiilor trebuie să fim foarte înțelepți. De asemenea, cuvântul Domnului ne spune mai jos, de la versetul 8, odinioară erați, și spune cuvântul Domnului clar ce eram, întuneric. Acum sunteți lumină în Domnul. Umblați ca niște copii ai luminii, că jodul luminii stă în orice bunătate, în neprihănire și în adevăr. Cercetați ce este plăcut înaintea Domnului. Cu alte cuvinte, spune nu lucrurilor de dinainte. Odinioară erai într-un fel. Și acum e foarte important la lucrurile de dinainte să spui nu. Dumnezeu a avut o cerință pentru Lot și pentru familia lui. Când aveau să fie izbăviți din Sodoma, Gomora, să nu privească unde? Înapoi. Păi de ce să nu te mai uiți înapoi? Păi să uiți ce ai fost înainte. Uită ce ai fost înainte, uită de trecutul tău, uită-te. Și acum ce trebuie să te uiți? Păi să te uiți la ceea ce ești în Hristos. Odinioară erai întuneric, acum ești lumină în Domnul. Adică întărește ceea ce Dumnezeu a început să lucreze în inima ta. Despre un cuceritor spaniol, a rămas cunoscut în istorie, un lucru pe care l-a făcut, a fost o nebunie în vremea aceea. În vremea în care au început acele călătorii de cucerire a teritoriilor noi, a lumii noi, în 1519 numele lui era Hernán Cortés, împreună cu 600 de oameni s-a dus către America de Sud. Când a ajuns acolo a făcut un lucru pe care cu siguranță oamenii lui l-au judecat aspru. A ars corăbile cu care a ajuns în America de Sud, în zona Mexicului. 600 de oameni. A făcut ceva ce a rămas atunci în istorie, pentru că el a rămas cu un motto: nu există drum înapoi, numai înainte. Și ce s-a întâmplat cu 600 de oameni în 2 ani? A cucerit Imperiul Aztec. Și acum, dacă sunteți curioși să vedeți ce imperiuri era în zona aceea aztecii, uitați-vă numai la ceea ce au zidit oamenii aceia. La cele zigurate, locurile acelea de închinare ale lor, care au fost luate după chipul și forma celor din Babel. Niște piramide care în partea de sus aveau un altar de închinare, de sacrificii. Vedeți, omul acesta, și aici vom merge apoi mai departe, Hernán Cortés a luat un lucru important. Avea doar 600 de oameni pe mână. 600 de oameni care atunci când ar fi putut vedea greul, boala și moartea, să zică vreau unde? Vreau acasă. Păi eu am familie, eu mă întorc înapoi la prietenii mei, eu nu mor aici. Dar acest cuceritor a spus, toate corăbile merg la foc. Nimeni nu mai merge acasă. Dacă vrei să nu mai mergi la lucrurile de dinainte, aici trebuie să faci un lucru foarte, foarte direct, foarte brutal. Ardeți corăbile. Dă foc la lucrurile care înainte te întorceau. Și spuneai, e ultima parte.
ultimul drum, nu mai merg înapoi. Ca să fii sigur că nu te mai duci înapoi, taie legătura. Taie legătura. Vedeți, Coloseni, capitolul 3, știm aceste versete, dar auziți ce spune cuvântul Domnului? Astfel deci, dacă ați înviat împreună cu Hristos, umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Și cum putem umbla? Versetul 5, de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, poftarea, lăcomia, care este o închinare la idoli. Din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste fii. De aceea vine. De ce? Că nu s-a tăiat legătura. Nu s-au ars corăbile, podurile dinapoi. Dragi și surori, dacă vrem să putem să rămânem în Hristos, să rămânem făpturi noi în Hristos, este foarte important să spui nu la lucrurile de dinainte. Uitând ce este înapoi, spunea tot Apostolul Pavel la Filipeni 3, și uitându-mă spre ce este înainte, uitând, lăsând în spate toate lucrurile care pentru ei erau înainte un câștig, le-a socotit ca un... Pentru cine? Pentru Hristos. Pentru prețul acesta nespus de mare al cunoașterii Lui. Este atât de important pentru noi să tăiem legăturile de dinainte. În același timp e dureros pentru că, vedeți, tot ceea ce noi ajungem să facem, ajunge să fie parte în viața noastră. O faptă, într-o zi, două ajunge un obicei și un obicei, într-o zi, două ajunge să fie, dragii mei, o parte din noi. Dar credem că Dumnezeu este Cel care a început această frumoasă lucrare în noi, o va duce și la slăvit să fie Domnul. Da, în această zi ești chemat cu omul cel vechi, ce să faci? Păi să-l răstignești. Cei care sunt al lui Hristos și-au răstignit firea pământească, Galateni 5:24, împreună cu patimile și cu poftele ei, versetul 25, dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Și versetul 26, să nu umblăm după o slavă deșartă, întărâtându-ne unii pe alții și pismuindu-ne unii pe alții. Dar este foarte important să știm a cui suntem. Am fost răscumpărați, am fost cu un preț foarte mare. Dacă am fost chemați la lucrarea aceasta de mântuire, odinioară am fost întuneric, acum suntem lumină. În mod deosebit suntem chemați să cercetăm ce este plăcut înaintea Domnului. Și nu luați, versetul 11, textul de astăzi, nu luați parte deloc la lucrările neroditoare ale întunericului, ba încă mai degrabă osândiți-le. Înainte făceau parte din viața noastră, acum ce trebuie să facem? Păi intrăm în osândă. Exact ce au făcut românii în al doilea război mondial. Au întors armele. A fost o vreme cu nemții, după aia au întors armele împotriva rușilor. Exact asta trebuie să facem noi. Pentru români nu a fost un lucru care a rămas bun în istorie, dar pentru noi asta trebuie să fie bun în istoria vieții noastre. Într-o zi am fost vrăjmași lui Dumnezeu, da? A fost o vreme în viața noastră. O zi când ne-am dat seama că eram de fapt oameni care luptam împotriva lui Hristos. Fapte, capitolul 9, răstigneam pe Hristos, îl prigoneam pe Hristos, exact ca Saul din Tars. Exact ca acel om care se credea neprihănit, care se credea cu totul special, un teolog bun, tânăr, plin de ambiție, aspirații. Și iese Iisus înainte și spune, vezi că mă prigonești și de aici nu te mai duci. Și și-a întrebat omul acesta, cine ești, Doamne, și ce trebuie să fac? Că din prezența lui Iisus nu ești cu ce vrei tu să faci, ci în prezența lui Iisus întrebi cine ești, ca să-ți arate cine este El cu adevărat, să nu te mai îndoiești de slava Lui, de sfințenia Lui, de autoritatea Lui și să știi ce ai de făcut. Iisus i-a spus, intră în cetate și ți se va spune ce trebuie să faci. Că Domnul nu ni le spune toate de la început, ți le spune toate în măsura ascultării. Putea spune, dar eu de aici nu mă duc. Ori îmi spui tot, ori mă duc acasă. Vedeți, frați și surori, umblarea cu Dumnezeu este o umblare de zi cu zi. Domnul să ne binecuvinteze inima. Lucrurile de dinainte, în mod deosebit, trebuie să fie lucruri ale trecutului. Locuri în care am ars podurile și corăbile, înapoi nu ne mai întoarcem. De aceea Biblia ne vorbește despre o răstignire. Și spunea Apostolul Pavel, am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiește cine? Nu mai trăiește eu. Eu nu mai trăiesc. Dar cine trăiește? Păi trăiește Hristos.
îi dai lui autoritate peste mâinile tale, peste mintea ta, peste gura ta. Și asta te ajută să fii o făptură nouă în Hristos. Domnul să ne binecuvinteze. Poate în această zi exemplul acestui cuceritor spaniol te va ajuta să știi că dacă el cu 600 de oameni în 2 ani de zile a cucerit un imperiu și tu, da, un om limitat, cu resurse limitate, dacă rămâi statornic în cele duhovnicești, Dumnezeu îți dă biruință. Slăvit să fie Domnul. Un alt lucru important la care suntem chemați să spunem, nu? Spune cuvântul Domnului aici, la versetul 14, de aceea deșteaptă-te tu care dormi, scoală-te din morți și Hristos te va lumina. Luați seama, deci, să umblați cu băgare de seamă, nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. Răscumpărați vremea, căci lucrurile sunt rele. Ce vorbește Biblia aici? Despre oameni care au căzut în delăsare, despre oameni care au căzut în comoditate. Și aici Biblia spune nu delăsării, nu fi un om comod în pocăință, nu fi un om care să te mulțumești de confort, să te mulțumești ca și la restaurant, că ești servit. Pentru că mai devreme sau mai târziu te va prinde somnul și Biblia spune scoală-te din morți. De ce? Cine adorme spiritual, moare spiritual. Domnul te va lumina și vei ști ce ai de făcut. Umblă cu luare de seamă, nu ca un neînțelept, ci ca înțelept. Răscumpără vremea. Și de ce? Pentru că în vremea aceasta, să știi, tu poți face ceva pentru Domnul, poți rămâne cu ceva pentru Domnul, pentru umblarea ta. Sau poți rămâne, dragii mei, putem rămâne cu nimic. Și ce spune Apostolul Pavel, 1 Corinteni 3, că lucrarea fiecăruia va fi dată pe față în ziua cui? Nu a noastră, a Domnului. Și cei care au zidit fân, paie, trestie, focul le va, adică lucrurile lumii acestea. Sunt ușor de strâns, fânul e ușor de strâns, paiele sunt ușor de strâns, dar Biblia spune cine strânge lucruri de preț și alea sunt greu de strâns. E ușor să cazi în delăsare, foarte ușor. Spuneam data trecută, într-o duminică seara, că cred că cel mai mare lucru împotriva căruia suntem chemați astăzi să luptăm, să știți, de aceea vremurile grele. Dacă înainte comunismul făcea mult greu și îngreuna înaintarea bisericii, astăzi comoditatea și confortul, să știți, este cel mai mare dușman. Așa au făcut și evreii, spune Biblia, au ajuns în Canaan și n-au cucerit tot teritoriul pe care Dumnezeu l-a pus la dispoziția lor. S-au mulțumit cu cât au luat la început și au lăsat acolo popoare cananite în mijlocul lor, care au fost o pricină de ispită, de cădere. Dumnezeu pentru noi în pocăință, în umblarea cu El, are mult, dar nu-ți dă mult odată, că nu poți duce. Dar pentru asta trebuie să nu fii un om delăsător. Pentru aceasta trebuie să fii un om care să lupți. Știți ce s-a întâmplat cu un strănepot de-a lui Noe? Numele lui este Nimrod. Știți ce s-a întâmplat cu el? A ajuns să fie un luptător viteaz. Omul acesta a ajuns să fie unul dintre împărați foarte cunoscut. A zidit Babelul, Erecul, Acat, Calne, mai mult, a rezidit și Ninive, Rehobot, Calah și Reseh, în zona aceea Șinear. Omul acesta, ascultați, a fost cel care a condus Babelul, omul acesta care în Geneza 11, revin aici, am amintit săptămâna aceasta despre experiența celor de la Babel, spune Biblia că tot pământul avea o singură limbă și aceleași cuvinte, pornind spre răsărit, au dat peste o câmpie în țara Șiniar. Capitolul 11 reia ceea ce spune pe scurt capitolul 10. Și acolo au zis unul către altul, haideți să facem cărămizi și să le ardem bine în foc, și cărămida le-a ținut de piatră, iar smoara le-a ținut de var. Și au zis, haidem să ne zidim o cetate și un turn a cărui vârf să atingă cerul și să ne facem un nume, ca să nu fim împrăștiați pe toată fața pământului. Domnul s-a coborât să vadă cetatea și turnul pe care îl zideau fiii oamenilor. Și Domnul a zis, iată că ei sunt un singur popor și toți au aceeași limbă și iată de ce s-au apucat acum, nimic nu i-ar împiedica să facă tot ce și-au pus în gând. Haidem să ne coborâm și să le încurcăm acolo limba, ca să nu-și mai înțeleagă vorba unui altuia. Și Domnul i-a împrăștiat de acolo, pe toată fața pământului. Așa că au încetat să zidească, ascultați ce? Cetatea.
Lucrul s-a întâmplat la scurt timp, da, potopul. Toată omenirea a fost ștearsă de pe fața pământului și acest strănepot ce a început să facă? A început să rea toate obiceiurile de dinainte de potop. A vrut să facă din nou o societate fără de Dumnezeul cel viu. Și a vrut să zidească această cetate Babel, o cetate care să întruchipeze societatea de dinainte, să o facă o cetate cu un turn. Și este un cercetător, dacă doriți, puteți să urmăriți descoperirile lui arheologice, un cercetător creștin american, un frate al nostru foarte, foarte pregătit. Foarte pregătit. Și a fost în locul acela al cetății Babel, exact în locul acela care este cunoscut, exact unde este. Și spunea că locul acela care a fost ales pentru ei și locul turnului a fost de fapt un loc ales și pentru o altfel de închinare. Pentru că turnul acela n-a fost un turn pregătit neapărat să atingă fizic cerul, ci exact ca și acele locuri de închinare maiașe, astece, erau locuri care deasupra aveau altarele de închinare. Prin acelea ei voiau din nou să se închine altor Dumnezei. Babel înseamnă în asiriană poarta zeilor. Era clar că cu cărămizi și cu zmoală nu pot să atinge cerul, dar ei vreau altceva. Vreau să se închine altcuiva. Și Dumnezeu a spus până aici. Până aici. Frați și surori, în momentul în care apare delăsarea, în momentul în care apare nepăsarea, apare comoditatea, de la o generație la alta, ascultați, știți cum se duc lucrurile? Tăvăluc, ca bulgărele de zăpadă. Și permisivitatea ta de astăzi va face pe copilul tău să aibă o permisivitate mai mare. Și la generația nepoților, dacă Dumnezeu mai dă viață, va fi mai departe. Și așa ne trezim, frați și surori, că lucruri care le osândim astăzi într-o societate europeană care au cunoscut vreme de trezire prin anii 1500. Trezirea, marea reformă. Astăzi, acele biserici istorice, ascultați, au rămas niște clădiri istorice. Sunt locuri în care s-au făcut restaurante de sushi, s-au făcut hotele, s-au făcut baruri, s-au făcut mall-uri. De ce? Că au căzut oamenii în delăsare. Au rămas numai numele de luterani, de calviniști, de reformați. Frați și surori, dacă de noi va rămâne numai numele de neoprotestanți, de pentecostali și nu vom trăi plin de Duhul lui Dumnezeu, nu vom trăi o astfel de viață dedicată, să știți că comoditatea ne va lua percepția spirituală ușor. De aceea spune nu comodității, spune nu de lăsării. Vreau să închei cu o rugăciune pe care un alt explorator, tot din anii 1500, în 1577, de data aceasta unul de englez, rugăciunea acestuia a ajuns să fie consemnată și a ajuns să fie până la noi astăzi cunoscută. Și auziți ce spunea el, omul acesta, Sir Francis Drake: tulbură-ne, Doamne, când suntem prea mulțumiți cu noi înșine, când ni se împlinesc visurile, fiindcă am visat prea mărunt, când am ajuns la destinație, fiindcă am văzut prea aproape de țărm. Tulbură-ne, Doamne, când sătui de lucrurile pe care le avem, ne-am pierdut foamea de pâinea vieții. Când îndrăgostiți de viață, am încetat să mai visăm la veșnicie. Când în strădania de a zidi un pământ nou, am uitat cerul. Tulbură-ne, Doamne, ca să îndrăznim mai strașnic, să ne avântăm în mările învolburate în larg, unde furtunile ne vor învăța despre stăpânirea Ta și unde fără țărmuri la orizont vom vedea stelele. Îți cerem să împingi zarea nădejdilor noastre și mai departe, iar viitorul să-l aduci și mai aproape de noi, cu putere, îndrăzneală, speranță și dragoste. Îți cerem aceasta în numele Căpitanului nostru, Iisus Hristos. Și dacă în dimineața aceasta ești un om care ai ajuns să fii prea mulțumit de lumea aceasta, să știi, Dumnezeu
n-a venit să te facă fericit, ci a venit să te facă un om mântuit, un sfânt. Și ce spunea omul lui Dumnezeu Asaf? Fericirea mea este să mă apropii de Domnul. Asta e fericire. Carnea poate să mi se ducă de pe oase. Fericirea e să fiu cu Domnul. De aceea în dimineața aceasta spune nu de lăsări. Foarte ușor cădem în partea aceasta de lăsări. De aceea Domnul spune, deșteaptă-te tu care Domn, răscumpără vremea. Nu fiți nepricepuți, înțelegeți care este voia lui Dumnezeu, nu vă îmbătați de vin. Aceasta e destrăbălare. Dimpotrivă, fiți plini de Duh. Vorbiți între voi cu psalm, cu cântări de laudă, cântări duhovnicești. Dar ca să vorbești cu psalm, trebuie să cunoști psalmii. Ca să cânți cântări, păi trebuie să cânți, să lauzi pe Domnul, să cunoști cântări. Și ca să fii plin de Duh, trebuie să te rogi. Domnul să ne binecuvinteze în vremea aceasta. Da, să spunem nu lucrurilor toxice și relațiilor toxice. Să o rupem, dragii mei, cu lucrurile din trecut, cu lucrurile de dinainte, spune-le nu, arde corăbile. În orice cale de întoarce înapoi, să fie cu nu. Să fie imposibil să te întorci înapoi. Și mai mult, frați și surori, să spunem un nu de lăsări. Domnul să ne binecuvinteze, să fim plini de râvnă și dacă trebuie Domnul să ne tulbure în dimineața aceasta, îi mai bine să ne tulbure El. Mai bine să strice liniștea asta în care am căzut, ca un somn o căzut peste noi, ca o stare de neputință, nu mai poți face nimic, nu mai știi ce să faci. Roagă-te astăzi să te poți ridica în picioare și să spui, Doamne, iată-mă și trimite-mă. Amin.